În perioada asta se comandă masiv pachete cadou Premium Business pentru a oferi angajaților și colaboratorilor de sfârșit de an o atenție atât de necesară. Eu vin acum, am comenzi masive cu 7 pachete special pentru tine, toate personalizate, toate cu pungă, doar să le comanzi și să le oferi. Îți livrez personalizare, produse promo în cel mai scurt timp. Trebuie să-mi dai doar logo-ul și mesajul firmei tale și de restul ne ocupăm noi. Comanda acum și vom trimite produsele. Urmărește în continuare toate pachetele care vi le punem la dispoziție. Mulțumim și așteptăm comenzi. Pachet cadou corporate esențial, calendar de birou, pungă personalizată, ceașcă de cafea personalizată și 3 stickere personalizate cu ce vrei tu. Pachet cadou business premium de Crăciun, un notes din bambus cu pix din lemn, gravate premium, un stick de date gravat premium, un calendar de perete personalizat filă cu filă cu ce vrei tu și o pungă personalizată cu logo-ul firmei. Pachet de lux elegant, S3 accesorii în cutie de lemn personalizată prin gravură laser, o sacoșă de iută pentru sticlă de vin, un calendar de birou triptic personalizat, o pungă personalizată cu logo-ul tău. Totul la doar 140 de lei TVA inclus. Pachet de Crăciun Office, un set de pixuri gravate din lemn în cutie natur, un calendar A3 full personalizat, un suport lumânare din lemn de brad gravat cu logo-ul tău, o felicitare de brand personalizată full, o pungă de cadou personalizată, ideal pentru angajați și parteneri. De asemenea, vă oferim pachet promo de Crăciun, un roll-up, un banner, 5 afișe și sticăre de reduceri pentru promovarea discounturilor pe care le ai în oferta de sfârșit de an. Intră pe megaocazii.eu la secțiunea pachete cadou pentru Crăciun, se afișează toate pachetele. Alegeți pachetul de interes, selectați cantitatea, adăugați în coș și finalizați comanda.